Ascultă cu atenție această rugăciune bazată pe Psalmul 91 și lasă cuvintele să pătrundă adânc în sufletul tău. Acest psalm este cunoscut ca Psalmul Protecției Divine, un scut spiritual pentru cei care se încred în Dumnezeu. În momente de teamă, nesiguranță sau pericol, aceste versete au adus pace și siguranță milioane de credincioși. Cel ce locuiește în adăpostul celui preanalt se odihnește la umbra celui atotputernic. Doamne, aleg astăzi să locuiesc în prezența Ta. Fii adăpostul meu, acoperământul meu și locul meu de refugiu. În mijlocul problemelor, Tu ești siguranța mea. El te va izbăvi din lațul vânătorului și de ciuma nimicitoare. Tată Ceresc, eliberează-mă de orice capcană nevăzută, de orice rău care se apropie de mine sau de familia mea. Rupe orice plan al întunericului și închide ușile pericolului înainte ca acesta să ajungă la mine. El te va acoperi cu penele Lui și te vei ascunde sub aripile Lui. Îți cer protecție peste casa mea, peste copiii mei, peste cei dragi. Fie ca îngerii Tăi să stea de pază în jurul nostru zi și noapte. Alungă frica și umple inima mea cu pace. Nu trebuie să te temi nici de groaza din timpul nopții, nici de săgeata care zboară ziua. Doamne, îndepărtează anxietatea, frica și îngrijorarea. Dă-mi credință puternică atunci când apar vești rele sau situații neașteptate. Ajută-mă să-mi pun încrederea în Tine, nu în circumstanțe. 1000 să cadă alături de Tine și 10.000 la dreapta Ta, dar de Tine nu se va apropia. Cred în protecția Ta supranaturală. Chiar dacă lumea din jur este plină de pericole, știu că mâna Ta mă păzește și mă călăuzește. Doamne, declară astăzi că Tu ești Dumnezeul meu, refugiul meu și cetatea mea. Aleg să mă încred în Tine în fiecare zi. Fie ca Psalmul 91 să fie o armură spirituală peste viața mea, un zid de foc în jurul casei mele și o lumină pe drumul meu. Îți mulțumesc pentru protecția Ta continuă, pentru harul Tău și pentru promisiunile Tale. Încredințez Ție fiecare grijă și fiecare teamă. În numele Domnului primesc pace, siguranță și protecție divină. Amin.